Salut, bine v-am găsit și la episodul 1 din tutorialul meu și din episodul 1. Da, astăzi o să vă arăt cum se puneți o mapă pe Minecraft. Bun, intrăm pe Google. Nu contează ce Google aveți, Google Chrome. Bun, intrăm, stați, picuți, vă rog frumos, așa, bine. Scrie Minecraft Maps. Enter. Intrăm pe Minecraft Maps. Da, o să vă arăt și o să vă pun și link-ul în descriere. Bine. Da, de aici vă căutați voi ce mapă. Noi să ne alegem, hai să punem Survivor. Da. Supraviețuire. Bun. Și cotă alegem o mapă. Hai să alegem asta. Da, deci, așa e. Arată destul de mișto. Dăm la down la map. Și aici nu trebuie foarte mult. Bun. Aici noi am terminat. Putem ieși. Așa. Intrăm la Downland. Stai. Da, vă rog frumos, nu luați în considerare. Așa. Intrăm aici. Și sau iartul. Nu, deci ce pleacă trebuia. Bine, vedem. Da. Mapa aceasta o să o punem la .minecraft. Și pentru să-l găsiți, dați la run sau ăsta semnul cu Windows și R și scrieți așa. Da, și la sută. Bine, în fine. Ok, dăm ok și dăm pe .minecraft. Intrăm, dăm pe Saves. Bun, asta nu contează, oameni buni, vă rog frumos, nu luați în considerare. Și îl mutăm aici. Când eu intrat aici, ne dăm mix. Bine, pentru să vă asigurați, dacă mergeți, dacă vreți să lăsați în folder și vă apare aici. Dați play. Așteptați. Da, și pe mapa asta facem noi tot felul. Da. Și deci ați văzut, așa trebuie. Trebuie să ajungem acolo, deci să putem lua patul? Am luat patul, unde scrie regulă, nu scrie nicio regulă. Ceva chest. Să vedem. Niciun chest. Da, și de aici facem noi serialul în continuare. Bun, eu sunt Ricci și astăzi vă arăt să facem noi mapa noastră. Și vă dau și în descriere dacă nu o găsiți. Bine, dacă o găsesc și eu. Dar găsesc numele și în fine. Da. Am găsit ceva. Am găsit papa. Da. Stați un pic o să-mi scot. Așa. Să mergem acolo să ne asigurăm. Bun. Să luăm din chest. Da. Să vedem. Pasul 1, instrucțiuni, contact, bine, 11 pași, în fine, nu mă interesează. Și stați, să fim și noi politicoși, oameni buni. Hop, gata. Da, avem și o busolă. Așa. Mai jos pot coboră? Nu pot. Bun, să cătăm chesturile. Așa. Încă un pat. Instant. Bine. Nu putem intra în niciunul. Oh, fuck. Hai. Așa, bravo.
Zic că nu este vot. Nu, nici nu este. Bine, deci asta a fost mapa. Da, nu facem noi nimic pe aici, că nu, în fine, n-are rost. Da. Ce să mai vă zic? Da, și vă mai aștept la tutorialele mele oricând vreți voi și nu mă dați un... Vă aștept să dați un like și pentru tutorial, nu pentru match, cum știu eu, la mape survival. Nu știu prea bun, dar am ales. Da, bine, eu vă les, la revedere, ceau, pa, și după episodul acesta facem noi o mapă. Nu facem o mapă, da, o să și facem o mapă pentru, nu vreau să fac, bine, în fine. Bun, eu vă les, sper că v-a plăcut tutorialul meu, la revedere, pa!